Un obicei foarte cunoscut este împodobirea pomului de Crăciun. Bradul, care este veșnic verde, simbolizează însăși viața. Obiceiul de a avea un brad nedecorat de Crăciun a apărut în Germania. Obrad frumos, obrad frumos, cu cetina tot verde. Tu ești copacul credincios, ce frunza nu și-o pierde. Obrad frumos, obrad frumos, cu cetina tot verde. Celții adorau stejarul, drept simbol al învierii naturii. Legenda spune că în cădere, stejarul a rupt toți pomii din jur, mai puțin unul, bradul. Prin urmare, acesta a devenit noul copac sfânt. Treptat, în ziua de Crăciun, în casele fiecăruia a început să apară un brad neîmpodobit. Se pare că Martin Luther, reformatorul protestant, a fost cel căruia i-a venit ideea de a decora bradul cu lumânări aprinse. Într-o seară, mergând spre casă, fusese uimit de miile de stele care străluceau printre brazii de pe crestele munților. Mulți brazi de Crăciun au o steluță în vârf. Se spune că stelele ne conduc spre locuri speciale, iar steaua de Crăciun, în 5 colțuri, ne amintește de steaua apărută deasupra Betleemului la nașterea pruncului. În multe culturi, stelele sunt semne ale norocului și ale realizării unor țeluri mărețe. Mai târziu, împodobirea brazilor a devenit un obicei și în alte țări. În 1814, în Anglia, prințul Albert, soțul reginei Victoria, a împodobit un brad la castelul Windsor, folosind dulciuri, lumânări și fructe. Familiile de aristocrați i-au urmat exemplul folosind ornamente din ce în ce mai extravagante. Agățarea coronițelor de ușa casei este un obicei originar din Europa, unde, de Crăciun, porțile se decorau cu ramuri veșnic verzi pentru a invita în casă spiritele pădurii. Există crezul că aceste spirite ar aduce sănătate și noroc. Astăzi, oamenii încă își împodobesc casele cu coronițe de brad și de laur ca mod de a întâmpina prietenii și rudele. Forma circulară a coroniței simbolizează natura veșnică a dragostei. Dragostea nu încetează niciodată, nu se stinge și nu piere. Ea este un ciclu continuu de sentimente frumoase. Coronițele de Crăciun se împodobesc de regulă cu fundițe, clopoței și alte simboluri festive.